să ne desfințeze. Dar nu s-a putut. Aceeași poveste este și la nivel de țară. După cum se vede, de asta nu merg lucrurile bine. Noi am fost un partid de dreapta, ne-am menținut, n-am făcut compromisuri și nici nu vom face. Mai mult nu vreau să spun, dau cuvântul domnului președinte. Aș vrea să vă prezint pe domnul Pâinișoară Ion, care va avea câteva cuvinte de spus. Dumnealui face parte din organizația municipală, este unul din vicepreședinții organizației municipale la nivelul orașului Târgu Jiu. Dom'le, eu acum m-am înscris în Partidul Țărănesc, fiind convins că e singurul partid cu viitor în țara noastră. E un partid istoric, se trage de mult, care a fost trădat întotdeauna și pot să spun că n-a prezentat interesele țăranului cu adevărat, așa cum aș dori eu ca partidul nostru acum să reprezinte cu adevărat interesele țăranului român, domnule. Eu am fost înainte, s-a fost baza clasa muncitoare. Nu pot să neg că n-am fost membru de partid, pentru că așa s-a cerut atunci, să construim. Clasa muncitoare a fost la putere. Am construit țara asta, fabrici și uzine, cât am putut. Lucram în 3 schimburi. Acum când văd cum se distruge totul, nu pot ca să stau pasiv. Și de aceea am venit în rândurile acestui partid național țărănesc. Și aș face apel la toți tinerii să vie alături în acest partid, pentru că, cum am spus, ăsta e viitorul acum. Să sprijinim țărănimea. Pământul să fie muncit, nu să rămâie pârloagă cum e acum. De aici sperăm să prospere țara, din pământ, cu țărăniștii. Pentru că muncitorimea s-a dus. Vedeți cum s-a distruseră fabricile toate. Ajunsesem o industrie care să concureze marile industrii. China, America chiar. Producții în exploatarea petrolieră și toate, câte rafinării, câte nu era capabilă țara noastră să facă. Acum nu mai suntem capabili să facem nimic. Măcar pământul să-l muncim și să dăm mâncare la popor. Și cu ăsta să dăm și în străinătate, să ne asigurăm nivelul de trai. Prin industrie nu se mai poate. Poate a fost o gândire de undeva de sus, ca industria să ridice toate țările să facă industrie, să poluăm, să distrugem natura. Și azi face tu, dom'le, să mai facem și agricultură. Deci, se pune mare accent pe agricultură și cer ca mulți să scrie în acest partid și să-l susțină, că va fi singurul viitor al țării. După mine, așa cred eu. La ora actuală nu se poate merge. Am avut 5 procese, 5 le-am cea cu perol pentru pământ. Nu că nu bătău să mă bat cu lumea. Dar pe pământ. Nu-i posibil așa ceva. Cum am văzut la ora actuală. Vine judecătorul, judecă ce e expertul. Vine un expert corupt care măsoară eronat și judecătorul să ia după acest expert corupt. Și așa justiția ajunge de râsul lumii. Judecătorul nu vrea să se implice, l-a chemat la fața locului chiar. Nu vrea să se implice, văd eu la ce expertul. Expertul corupt denaturează lucrurile și astfel să ajunge la niște anomalii în societatea noastră care nu trebuie să-și aibă locul. Partidul Național Țărănesc e chemat să drepte aceste lucruri. Am să dau cuvântul domnului Brăilă Cosmin,
care reprezintă generația mai tânără și care eu sunt convins că va face o figură frumoasă pentru binele acestui partid. Vă mulțumesc, domnule președinte. Vreau să fac o precizare, o consecință a destrămării Uniunii Social-Democrate, liberale, Uniunii Social-Democrate, este reinstituirea cenzurii de către Uniunea Social-Democrată. Acest aspect este reflectat prin lipsa presei, în mare parte a presei locale, de la conferința noastră de presă. Până la urmă, tot răul spre bine, eu consider că deja începem să deranjăm clasa conducătoare reprezentată de tovarășii de la PSD. Vă mulțumesc. Aș vrea să vă spun ca încheiere că actualii guvernanți ai Gorjului trebuie să înțeleagă că în PNCCD vor avea un partid care le va sta în coastă, care va trata sincer și la obiect toate greșelile pe care aceștia le fac. Eu sunt convins că nu este departe timpul când mulți dintre ei vor trebui să dea socoteală pentru tot ceea ce au făcut în acești 24 de ani. Menirea noastră este de a le prezenta greșelile, de a le arăta calea cea dreaptă, de a face ca binele să fie nu numai pentru ei, ci și pentru oamenii amărâți, oamenii care au construit o țară pe care ei au furat-o, pe care ei și-au însușit-o. Nu se poate. Stăteam și mă întrebam cum este posibil ca un om să ajungă președintele țării spunând că el este liber cugetător. În momentul în care a spus acel lucru, trebuia pus într-un avion, dus într-o insulă pustie, să cugete acolo, pentru că acest popor este un popor creștin. Un popor care a știut menirea, care 50 de ani a muncit și de vreo 24 de ani fură ăștia în continuu și nu mai termină. Eu sunt convins că va sosi momentul când toți cei care au întinat memoria acestui popor, când urmașii noștri, înaintașii noștri, care au făcut țara România Mare, care au făcut istorie în această țară, să se poată bucura că acest partid pe care în mod vremelnic eu îl coordonez la nivelul județului Gorj, să poată ieși la raport mâine, poimâine și să spună, într-adevăr, v-am făcut dreptate. Pentru tot ceea ce gândim noi, pentru tot ceea ce facem, așa să ne ajute Dumnezeu. Da. Vă mulțumesc.